Steaua pentru mine înseamnă valoare. Înseamnă că atunci când ajungi la un club mare, trebuie să ajungi un sportiv mare. Iar eu asta am demonstrat și am ajuns un sportiv mare așa cum este și clubul, un club mare. Au trecut mulți ani. Dacă mă aduc eu aminte, știu că am venit cu primul meu antrenor și mi-a povestit despre mine comandantului de atunci. Eu foarte impresionată că club Steaua mare, wow, ceea ce orice sportiv asta își dorește să ajungă la un club mare. Pot să zic că abia așteptam să pășesc în acest club și să pot să fac performanță pentru acest club. Bineînțeles, cred că toată lumea știe acela când am ieșit campioană olimpică la Beijing și multe alte titluri, dar acela cred că rămâne cel mai important pentru clubul Steaua. Disciplină, educație, respect. Evident, un club mare clar ajută sportivul să se dezvolte frumos pentru că îi se oferă mult mai multe pentru a-l ajuta să se afirme și, bineînțeles, să rămână acel om pe care l-a cunoscut. Și pot să zic că sunt un om modest. Acela de a tot timpul de a câștiga, de a fi cei mai buni, de a rămâne acolo tot timpul în frunte, de victorie. Sunt mai multe persoane, dar pot să spun acum aici pe domnul George Boroi. Bineînțeles, cred că Gigo Rocanu. Multă, multă sănătate. Cred că asta oricine o spune și eu cred că de asta avem cel mai mare nevoie. Multă, multă sănătate și succese multe. Mulțumesc!